Salutare! Am pus pe Mixcloud în urmă cu ceva timp un mix ce se numește Electro Chill. Este din sfera Goa Trance, doar că chill, adică ceva muzică electronică foarte liniștitoare din sfera Goa Trance. Mi-a plăcut foarte mult cum a ieșit mixul, adică după ceva timp după ce l-am ascultat, am zis wow, ce fain sună, vreau să mai fac încă unul. Și căutam pe YouTube diversi alți artiști de acest gen, ceva chill, ceva electro, și am găsit un mix făcut de cineva, tot în genul cum l-am făcut eu pe ăsta al meu. Mi-a plăcut mixul lui și m-am gândit, hai să fac și eu un mix cu artiștii pe care el le-a folosit în mixul lui, doar că nu voiam să fac cu aceleași piese, adică nu voiam să iau piesele lui și să le bag în mixul meu, că e deja făcut un mix cu piesele alea. Am vrut să fie altceva și m-am gândit să fac o chestie. Hai să caut artiștii pe care el le-a folosit, avea și câte 2 piese de la câte un artist. Hai să iau aceiași artiști de la care să caut alte piese. Am găsit câteva nume foarte faine și căutând să văd ce au mai făcut acei artiști din mixul respectivului, am găsit E-Mantra. Nu știu dacă am pronunțat bine, E-Mantra se scrie, E-Mantra. Am dat pe canalul de YouTube E-Mantra și mi-a plăcut ce am auzit acolo, nefiind abonat, bineînțeles, pentru că tocmai ce le descoperisem. Prima piesă, știi că e aia care ți-o dă atunci când nu te abonezi, e un video care este pus special pentru cei care nu sunt abonați. Am mai explorat puțin canalul de YouTube, am găsit piese foarte faine, am găsit videoclipuri faine și nu știu ce m-a venit mie să dau la About, să văd ce e acolo, oare ce scrie la About. Cred că rar dau acolo, doar că dacă cumva un canal de YouTube îmi atrage atenția mai mult decât media, să zicem, am tendința să văd la About dacă scrie ceva. Și văd că scrie Emanuel Cărpuș din Constanța. What? Adică, deci nu vine să cred că în România se face muzică din asta, nu vine să cred cum să fie român ăsta. Și am zis, hai să mai văd, wow, am văzut că e din Constanța, a pus muzică la diverse festivaluri de Goa Trance, așa, și am zis, wow, super, super tare. Îmi place foarte mult ce a realizat ca și muzică până acum sub sigla E-Mantra și m-am gândit să cumpăr vinilul. Pentru că am văzut în poze la el că e un dublu vinil albastru și plăcându-mi și muzica am zis, ok, asta e. Un pic prețul a fost cam mare, în sensul că discul a fost, să zicem, decent, cred că 26 de euro a fost discul. Și fiind dublu disc și color, eu zic că, e prețul unui disc nou la ora asta pe piață. Dar am plătit vreo 11 euro transport sau ceva de genul ăsta, deci transportul a fost mult prea mult decât în mod normal aș fi dispus să dau pentru transportul unui singur disc. În fine, așa s-a nimerit. Am comandat discul și după 5 săptămâni a ajuns la mine. Nu știam dacă vine prin vreun curier, dacă vine cu poșta. Nu există număr de urmărire. M-am tot dus la poștă în fiecare săptămână, adică am lăsat să treacă vreo 2-3 săptămâni până când am început să merg la fiecare 3-4 zile la poștă să văd ce se întâmplă cu discul ăla, sau așteptam un telefon sau un mesaj de la vreun curier rapid. Am pățit să vină discul cu poșta, ce am mai comandat din Anglia. Mi-a venit uneori cu poșta, uneori cu, nu mai știu, ceva curier rapid. Și nu știam cu ce vine, tot așa, fără cod de urmărire, e super surpriză, poate să vină în orice formă și după 5 săptămâni aproximativ l-am găsit până la urmă la poștă, deci a venit cu poștă română. Hai să îl despachetăm și să vedem ce e înăuntru. Văd că este foarte bine prins cu scoci. Hai să vedem înăuntru, în copertă nu mai fi nimic. Nu, pare că e gol. Mai avem câteva bucăți de scoci de îndepărtat. Începe să arate fain. Și am ajuns la disc, adică la copertă. Acesta este labelul, da? Aici e ceva reclamă care se pare că nu mai e valabilă. La un eveniment care nu mai este valabil. Discul văd că vine și într-o folie
ceea ce e fain. Cred că am să-l las în folia asta, că se pare că asta nu face parte din transport, ci se poate păstra chiar și pentru a ține discul în ea ulterior. Wow, arată super fain. Ca finisaj și ca și culori, mi se pare super. Foarte fain realizat. Îmi place că e dublu disc, gatefold. Și înăuntru aici mai avem ceva. Doar un mic fluturaș cu, tot așa, cu albumul și cu spatele coperții. Hai să vedem și discurile. Două piese pe o parte, două piese pe cealaltă. Super fain, arată calitate, arată făcut super fain. Și discul albastru. Foai, super fain arată, deci asta cu albastru e excelent. Îmi plac discurile așa colorate. Cred că pe video se vede puțin mai înspre mov acest albastru. Nu cred că am balansul de alb reglat corect. Nu se vede chiar cum ar fi în realitate, e ceva mai albastru discul. Ăsta o să-l și pun pe pick-up direct. Și să vedem și discul 2, n-ar trebui să fie prea mult diferit decât că e cu alte piese. Fața D și fața C și fața D. Iarăși câte două piese pe fiecare parte. Îmi place foarte mult că sunt câte două piese, chiar dacă ele sunt piese lungi, sunt doar două piese pe o parte și nu au fost super înghesuite. Nu știu dacă era și o altă variantă, dar e foarte fain că e dublu vinil, adică albumul este pe două discuri. Nu au fost înghesuite piesele, ceea ce înseamnă că ar trebui să și sune foarte fain. Albumul se poate cumpăra în format digital sau fizic de pe Bandcamp. O să ai în descrierea acestui video link către pagina de Bandcamp. E Mantra. Drifting, super fain. Abia aștept să-l ascult. Nu pot să zic decât că îmi place foarte mult cum arată și cum sună. Deci sună extraordinar de bine. Sunt impresionat de felul cum sună. Bineînțeles, fiind muzică electronică, fiind destul de aerisit ca și mixaj și fiind un album de mai puțin de o oră împrăștiat, să zic așa, pe două discuri, fiecare piesă având între 6 minute și ceva și 8 minute și ceva, bineînțeles că, deci maximul pe o parte este undeva la 14-15 minute. 6 cu 8 jumate e mai puțin de 15, deci vreo 15 minute pe o față de disc, ceea ce e super tare. Adică având vreo 15 minute pe fața de disc, șanțurile sunt destul de lăbărțate, să zic așa, câte două piese, da? 8 piese în total, câte două pe fiecare față de disc. Bineînțeles că sună fain, așa se face un album ca la carte, așa trebuie să sune și e un pic peste așteptările mele, trebuie să recunosc. Pe Emanuel, împreună cu lucrările sale, îl găsești pe Bandcamp. O să las un link în descrierea acestui video către E-Mantra Bandcamp. Și mai nou are și un nou proiect de drum and bass. Chiar pe acest album este o piesă un pic mai drum and bass. Albumul este disponibil și pe CD și pe vinil și mai are încă o grămadă de albume din anii trecuți disponibile pe CD. Dacă ești cumva cu preferințele în sfera asta de trance, goa trance și muzică din asta electronică mai liniștită și dacă în general ești în sfera muzicii electronice, îți recomand să dai o ascultare, să vezi despre ce este vorba. Te salut și ne vedem în curând!